Hey guys, astăzi ne vom juca Gacha Club și vom face un edit la Pink Hair Quest, dar acest caracter nu l-am făcut eu. Mi-a dat cineva o idee să-l fac așa, dar am zis să-l fac acum cum am vrut eu de la început. Hai să dăm la Default Boy și să începem. Da, după cum știți, eu nu mai filmat de foarte mult timp, dar eu, după câteva săptămâni, voi începe să filmez, cred că zi de zi, dar nu sunt sigură. Nu sunt sigură la asta. Eu am foarte multă treabă, știți? Acum e și vacanță și oricum pe 13 septembrie începe și... Deci, va fi mai greu să filmez atunci. Când va fi școală. Nici nu cred că o să filmez. Cred că voi filma odată. Vreo 3 zile pe săptămână pentru că n-am foarte mult timp. Nu pot să stau așa mereu. Să filmez că apoi trebuie să-i fac și edit. Da, și e mai greu puțin. Da, o să ne descurcăm noi, o să vedem. Cum o să pot să și filmez, mă ocup în același timp și de școală. Da, după cum vedeți, nu. Mi-era foarte greu să-i găsesc părul ei, că știți că ea are coc și sau părul strâns și e de coc, da? Și e gen foarte greu. Parcă avea ochii negri, știu. Da, avea ochii negri, știu eu. O să filmez și pe Roblox, cred că tot astăzi, dar nu sunt sigură. O să vedem dacă mai filmez și pe Roblox, dar sper să filmez și pe Roblox, că nu e ca și cum eu n-aș avea timp nici să filmez deloc. Eu pot filma, dar ideea e că nu pot să filmez așa mult timp. Asta e ideea. Da, de filmat pot să filmez. Da. Atât a fost cu acest videoclip. Eu am fost Cupcake Yuki și ne revedem data viitoare. Pa!